Hai, David, Salutare, hai la o bere. salutare toată lumea, numele meu este Alex și alături de noi l-avem pe Bogdan. Astăzi vom prezenta un mic joculeț pe nume Transformice. Acesta este orașul șobolanilor. Lani. Aici este un pod în fața noastră. Pe mine mă cheamă Mac Rătoi. Și pe mine mă cheamă Bogdan Rat. Aici e Cum s-ar zice Bogdan Șobolan, care este... Aici e ceva de relaxare, nu știu, asta nu-i poți spune casă că n-are pereți. Și dacă vreți cânta serenade, aveți aici un balcon, vi-l arăt. Un balcon ca un șobolan de senator. Aici unde sunt eu, nu știu dacă Alex vine aici, dar nu cred că vine. Alex, vinco, pune-te o leacă jos la masă. Uite, hai să bem o bere. Stai așa, stai că cer, pune-te jos cum stau eu. Pune-te, dă click pe scaun. Da, știu cum. Și da, putem bea? Da, așa. Putem bea, ă? Stă leacă. Da, putem? Eu uite ce-am scris. Da, hai. Sau două, hai luăm două. Aici e bar. Sus pe bar, bă. Sus pe bar. Și aici unde vreau eu acum să merg, Alex, vin aici, mergem la serenade. Și mai este aici barul de sus, care e pentru cei care vor să cunoască. De exemplu, cu o fată vreți să vă cunoașteți. Și aici sus care sunt îndrăgostiți deja. Și vreau să vă arăt și casa. Și jacuzzi-ul de toate. Aici este casa. Stai. Acolo sus e patul. Cine ajunge primul sculcă pe el. Și m-am culcat. Și puteți dormi, nu supără nimeni, puteți dormi și pe ăsta. Aici dorm mai bine. Da-te de pe scaunul meu. Donica, mă duc în pat. Gata. Alex e obișnuit să doarmă pe fotoliul ăla, eu sunt obișnuit să dorm mai mult pe... Aici e o căstă fără nicne, aici e o cabină de probă, aici un Nu de probă, să vă schimbați, aici e jacuzzi-ul. Și cabină de probă, da. Cabină de probă, că-ți dau și una. Aici acum puteți sări pe pod, și o să acum pe pod. Eu nu vin pe pod, Dar ce cât tare greu mi-a fi să mă dau jos pe podă. Eu am ajuns... Uitați acolo unde Alex puteți să stați, să furați, să faceți ceva. Și dacă... Haideți la o sală să vă arătăm. Uitați. Sala... Hai la sala... Parcă sala 2 e. Sala 2? Haide. Când aceea e cea mai ușoară, măcar să le arătăm. Bă, dar sunt început. Revenim când începe sala. Nu, gata, uitați că a început. Nu mare. Și mai mult este... Nu brânza ne prea interesează pe noi decât nu a apărut. E cam interesează mai mult cadourile. Și dacă aveți să prindeți cadouri, ne căutați Bogdan Rat și Alex Mac Rățoi, de fapt. Și să ne dați cadouri. Avem nevoie de cât mai multe cadouri pentru ceva, nu putem zice. Da. Hai, șamanie! Și nu contează, puteți să dați artificii din alea desenat pentru... Bă, eu iau cadou. Am luat. Ba, n-am luat. L-am luat! Eu l-am luat? Eu l-am luat. Hai, de capul meu am prins găină. Ce faci cu ea? Îi dau drumul și o rostogălesc. Ba, nu, am prins de asta, dovleac. Am. Stai un pic. Aoleu, și cu sala asta urâtă. Și urâtă e. Eu am ajuns deja, bă.
Revenim. Bogdan. Alex, mai ești? Mai filmezi? Da. Îmi cer mii de scuze, dar eu trebuie să plec, am puțină treabă. Unde? La un băiat. Am puțină treabă, deci vă rog să mă scuzați. Da, și băiat, poate vin și eu. Da, la așa vă mă duc, Toma. Voi mai apărea în câteva clipuri, deci să dați like, subscribe, abonați-vă și la revedere. Bogdan. Pa! Cum se zice la puii mei, cum se zicea de fapt că nu mai e, să fiți cuminți, nu cuminți, pa!